Doamnelor, domnilor deputați, acest mesaj exprimă o poziția noastră fermă față de intenția dumneavoastră de a adopta legea obligativității vaccinării. O astfel de lege ar încălca principii medicale, cum este consimțământul informat al pacientului, principii de deontologie medicală, principii juridice și etice, lipsindu-l pe român de posibilitatea, de dreptul de a dispune liber de propriul său corp. O astfel de lege ar transforma cetățenii în sclavi ai statului. Administrarea unor substanțe biologice străine organismului uman a fost făcută cu forța doar în perioada nazistă. Nu vrem dictatură. Nu ne opunem vaccinării în sine, ci obligativității vaccinării. Mă opun cu fermitate obligativității vaccinării pentru că Proiectul prevede posibilitatea ca eu, adult, și copiii mei să fim vaccinați în fiecare an cu un vaccin pe care îl decide statul, de câte ori decide statul. Această decizie ar fi la latitudinea unui funcționar public numit politic. Legea încalcă libertatea de conștiință a cadrelor medicale care nu au voie să îmi dea informații complete despre vaccin. Legea transformă părinții în infractori. Legea mă obligă să renunț să-mi exercit libertatea de conștiință prin amenzi de până la 10.000 lei, când salariul minim net în România este de 1.346 lei pe lună. Mă opun cu fermitate obligativității vaccinării, pentru că îmi încalcă libertatea de conștiință, libertatea de gândire și de opinie, libertatea religioasă, care sunt libertăți garantate de Constituția României. Îmi încalcă dreptul de a accepta sau a refuza orice tratament sau act medical conform legii drepturilor pacientului. Îmi încalcă dreptul la viață privată și drepturi privind viața de familie. Îmi încalcă dreptul la integritate fizică și psihică. Îmi încalcă dreptul la educație prin excluderea mea din sistemul școlar dacă nu sunt vaccinată, deși sunt sănătoasă. De ce aș reprezenta eu un pericol pentru colegii mei vaccinați? Vaccinul nu e imunizat? domnilor parlamentari, ați fost aleși pentru a servi interesele poporului. Nu votați o lege care îmi încalcă și restricționează drepturi fundamentale. Domnilor parlamentari, și noi avem acces la informații din toată lumea. Din surse medicale știm că practica curentă este raportarea deceselor cauzate de alte afecțiuni ca fiind decese cauzate de COVID-19. Știm că acest lucru, ca și avertismentul legat de revenirea virusului în toamnă, sunt menite să întrețină panică. Scopul este pregătirea terenului pentru ca vaccinarea obligatorie să fie acceptată de populație. Suntem ființe raționale, tratați-ne ca atare. Mă opun cu fermitate obligativității vaccinării pentru că este o lege abuzivă care deschide calea către alte abuzuri. Decizia informată este parte fundamentală a relației medic-pacient. O lege a obligativității vaccinării încalcă acest drept al pacientului. Ce relevanță ar mai avea informarea pacientului în contextul existenței unei obligativități, când libertatea de a decide ne-ar fi luată? Există dovezi ale corupției în sistemul de sănătate, sistem care servește interesele industriei Big Pharma. Vaccinarea obligatorie a populației României este o afacere de miliarde de euro pentru producătorii de vaccinuri și de sute de milioane de euro pentru unii politicieni, pentru importatorii de vaccinuri, pentru lobbyiști și pentru o parte a mass mediei. Vaccinarea obligatorie a populației României va fi cel mai mare genocid din istoria poporului român. Români, nu sunteți cobaii producătorilor de vaccinuri. Români, spuneți nu obligativității vaccinării populației României. Legea nu prevede nicio responsabilitate a producătorilor în legătură cu siguranța vaccinurilor. Legea ar crea un monstru birocratic pentru procesul de stabilire a reacțiilor adverse post-vaccinale și a contraindicațiilor vaccinării. Legea impune dictatura medicală și transformă vaccinarea dintr-un act medical într-un act administrativ. Articolul 13 din legea 46 pe 2003, legea drepturilor pacientului, prevede că pacientul are dreptul să refuze sau să oprească o intervenție medicală, asumându-și în scris răspunderea pentru decizia sa. Vaccinarea este un serviciu medical pe care trebuie să fim liberi să decidem dacă îl accesăm sau nu. Vaccinarea fiind un act medical, avem dreptul să o refuzăm. Române, te întreb. Te-ai lăsa operat cu forța? Cu siguranță nu.
Ar fi același lucru dacă ai fi vaccinat cu forța. Române, nu te lăsa vaccinat cu forța. Nu obligativități! Nu obligativități!